Salutare, salutare, ce mai faceți? Azi facem ceva puțin mai diferit de ce am făcut, de fapt, deloc diferit. Azi facem o mapă de un fel de PvM, PV Mobs, deci player versus mobi. E ceva foarte tare, e Minecraft modat, care se cheamă Material Energy și este un... scuzați, nu sunt prea bun la matematică, dar este un semn. Uite, captă safe. Un trofeu. Am mai jucat mapa asta, single player, și am testat-o să văd cum este. Și este făinuță, e ok mapa. Se cheamă Material Energy, cu un... e un fel de indice cu un V răsturnat 3 după. Are Hardcore Questing Mod, după cum vedeți, și este o listă de moduri cu vreo 57 de moduri. Deci avem, în primul rând, Chisel, Minecraft Vanilla. După cum vedeți, chestiile de Diamond, Gold, Iron și uneltele arată diferit. Avem și Geoindustry, pentru că acelea din Vanilla arată diferit, este că avem Metallurgy, care, wow. Avem, după cum am zis, Hardcore Questing Mod, Microblocks, Microblock-uri, avem Thermal Expansion, Bibliocraft, Forestry, desigur, albinuțe, Open Blocks, altceva interesant, avem Minecam, Extra Utilities, după astea mi-am dat seama și toate astea, Extra Utilities, o grămadă de chimicale sau chestii chimie, Applied Energistics, chestii, Extra Utilities, Chisel. Avem și, după cum vedeți aici, după Carpenter Safe-ul ăsta, avem Carpenter's Blocks. Uitați aici, o grămadă de chestii. Mai Geoindustry, avem Jabba. Și... mai câteva Open Blocks, mai ceva Chisel și Extra Utilities. Deci, primul episod o să fie ceva gen introducere, / puțin de explorat pe aici, ca să ne acomodăm. Deci... eu consider modul acesta foarte bun ca să ne jucăm puțin cu el. Deci, după cum vedem aici un quest book, right click, click dreapta pe el. Aici este un story, ceva, mergem direct la quest-uri. Aici este o listă de chestii care trebuie să le facem. Deci avem Left Alone, Pay to Win, Chemistry, Hell Nightmares, Genetics Lab, Victory Monument, Side Quests și Lost and Found. Sunt toate quest-uri. Deci mergem pe Left Alone, click stânga și Open, click stânga la fel. Și avem aici Base Store și Backup Power. Facem asta mai întâi ca să luăm o prăjitură în caz de foame. Maybe I should look around the base to see what's still functioning. Deci trebuie să ne uităm mai la pe aici pe... Deci avem Elevator, ok, Observatory, care e acolo. Unde este? Chemistry set și Machinery. Machinery-ul e pe aici undeva. Corect? 4 metri, 3 metri, unde? 4. Aha. Chemistry set știu că e acolo. Aici e observatorul, adică a.k.a. place să ne jucăm așa că... uite un safe. Care are... check-in, un trofeu, un entropy accelerator, basic badge. Taci. Am o soră elefantă. Bun. Câteva chestii de Minecam. Și am luat și elevator, care este aici. Noi suntem la observator, level 1. Aici stăm o leacă. Going down, press shift. Aici deci avem second floor, care e storage. Trebuie să facem un quest specific ca să deblocăm.
Deci mai mergem jos. Aici avem third floor, special storage, victory monument, secret. Oh. Ok, și armory. Aici un ender chest, foarte frumos. Victory monument. Ok. Aici avem special storage. Visit. Mai avem scuzați-mă. Secret. Ar trebui aici să fie. Se vede, e evident că am mai jucat mult. Un spider trophy și încă avem reward bag-uri. Click dreapta și dă diferite chestii. Aici am luat un string și mai dai sim dust. Bun, avem victory monument care este 9 blocuri, 9 blocuri, 16 blocuri, 8 blocuri, vizitat și armory. Aici e un sneaky secret. Te-am găsit. Burnt quartz și încă un trofeu. Astea trebuie, trofeile astea sunt pentru quest-uri. Că e victory monument. Da. Victory monument trophies. Manual detect. Avem deocamdată 4 din 7 21, 22, 23, 24, vreo 25, 24, mă rog, cum o fi. Trebuie să găsim prin toată stația asta, nu sunt hard drive-uri. Dacă ați jucat Applied Energy Sticks, trebuie să știți ce e aia. Sau ceva de genul. Vă arăt imediat dacă nu știți. Și mai avem și fourth floor, care e building area. Copper ladder, adică nu e chiar copper, e steel, dar... Vylon, what am I looking at? N-ai ce să faci? Mai niște thermal expansion, mai niște metallurgy, open blocks. Nu e rău, adică... Nu, deși nu se duce. Aici încă are energie. Bine de știut. Elevator aici, building area. Da, și avem claim reward. Bun, acum putem face backup power. Getting a small bit power online is the first priority. Not much can be done without power. Deci nu prea putem face prea multe chestii fără energie. I seem to remember a backup solar generator laying around somewhere. I should check the chest on third floor and bring the generator up to the observatory so we'll have access to sunlight through the glass. Da, aici avem câteva chestii. Uite, un body, luggage, foarte interesant. Deci, zicea ceva de un chest aici, care are un generator solar, da, și un crescent hammer, bun. Avem o farmă de sugarcane, energy seller, niște cabluri, astea le lăsăm aici deocamdată, noi sortăm că mai degrabă. Bun, deci avem un generator solar și ne facem o de asta de energie rapidă și încheiem episodul pentru că, na, probabil unii dintre voi se plâng. Ei, de ce nu mai pui videouri așa de des? Eu uneori le fac de 20-25 de minute și e așa de greu să le postez, pentru că, adică durează mult să le postez, dacă sunt lungi. Dacă sunt de 15 minute un video, e ok. Am văzut că avem la building area niște chestii de redstone. Bine, o să facem ceva cu de-astea. Deci ne trebuie niște levre, niște burnt quartz, de ce nu? Bun, acum trebuie niște căcaturi de redstone. Pardon, expresie. Bun, unde sunt toate chestiile alea cu redstone? Uite, aici avem numai niște chesturi. Aici avem questbook-uri o grămadă, readme no thanks, și avem un hard drive. Aici o grămadă de liquid gold, clever banana gold, tiburas. Unde? Am zis că era o grămadă de chestii de redstone undeva. Poate acolo? Sau în luggage-ul ăsta? Nu. De aici, mi-am amintesc. În manual detect, da, m-am trebuie asta. Și n-am terminat acolo. Da!
Văd că deja face energie? Da, bun. Mi-am pus eu o alarmă și... încă nu. Ok. Da, mai stăm puțin. Ne trebuie ăsta și cupunul nu putem lua, deci... Trebuie să fac cu de-astea, nu? Îmi pare rău, dar... Pentru că îs eu bombalău. Știu cum să fac hack, știu cum să fac de-astea. Și acum așa fac eu de obicei. Dau înapoi la NAI. Ok, claim reward. Și acum avem de redstone. Fiți atenți ce fain fac eu aici. Și dacă vrem probabil la calculator unde să o punem, mă rog. Ăsta are energie, da? Bun, ne trebuie nouă un bloc oarecare. Punem o torță de redstone aici. Redstone aici. Dar facem aici un... mai trebuie redstone. E un repeatable quest? Nu. Nu-mi zi. Luam toate... Ai de capul meu, știi, zilele mele. Că ne trebuie aici un daylight sensor. Știu. Avea repeatere. Aha. Bun. Daylight sensor. Și acum se încarcă. Da? Și când e noaptea, vine daylight sensorul, lasă semnalul, torța devine aprinsă și ăsta nu mai charging, apply redstone signal to transmit energy. Deci când vrea să transmită energie la chestia asta, trebuie să iei un semnal de redstone. Deci când e noaptea, se duce semnalul de aici, pornește torța și transmite energie la asta. Care asta, ține energie. Da, trebuia să sune alarma și nu a mai sunat. Mă rog. Deci cam atât a fost pentru episodul de azi. Sper că v-a plăcut. În comentarii nu uitați să lăsați un like, un ceva, un așa, ca să știu dacă vă place seria sau nu. Păi, dacă cad acolo mă instant. Și n-am keep inventory. O să bag keep inventory pentru că după aia este risc ca să ne pierdem inventarul și după aia să facem un rage total. Cum s-a întâmplat în alte... Am avut o grămadă de incidente de astea. Deci băgăm keep inventory. True. Așa. Ca să fim safe. Deci, da, am explorat puțin pe aici, să vedem cam despre ce este vorba, ca să știți voi, pentru că eu știu deja, evident. Mă laud. Și ne vedem în următorul episod. Bye!